Salutare băieți la un nou videoclip și astăzi am să învăț niște scheme pe Free Fire la noul training. Deci intrăm în Free Fire. Așteptăm. Stați puțin să dau televizorul mai încet. Hai deodată. Face așa că de-abia l-am instalat acum că avem, cred că, o pagină de jocuri pe el. Le-am dezinstalat pe toate și le-am instalat cu 3 jocuri. Și trebuie să facem mai greu acum. Nici nu m-am logat. Și să mă conectez. Da, și o să vă arăt în alt videoclip cum să vă schimbați regiune. De exemplu, să vă schimbați regiunea pe altă țară. Pe Indonezia, nu Europa, cum suntem toți romanii. O să dau sunetul mai încet. Așa. Să nu se audă prea tare și ăsta și... O să dau din setări volumul la joc. Mă conectez cu contul celălalt de pe Indonezia. Pop. Și să vă arăt niște scheme, adică nu știu dacă o să reușesc din prima, dar vă rog să vizionați până la capăt. Nu știu ce mi-arată aici. Nu știu ce înseamnă ăștia. Gata, mă bag. Să nu zici că mă bag în meci. Nu cred că mă bag în meci. Stai să vedem. Se încarcă. M-am băgat în meci. Stați puțin că ies. Sau nu pot? Pot. Nu mi-arată ca să ies. Atunci fac un meci, așa nu știu dacă vreau să stați sau. Mă duc la turnul de acolo de lângă pic și sar de acolo ca să nu stau prea mult. Și după aia revin să vă arăt la training niște scheme. Dar până atunci o să pun pauză. Și da, băieți, am revenit și am făcut și buiaf la meci. Stați puțin ca să dau un pic mai încet sunetul. Așa, da, am revenit. Stați puțin să vedem ce am decolectat pe aici, că am cont nou. Uitați ce... nu am dat la îndată. În fine. Dar, să vedem, să deschid toate ăștia pe aici, că mă enervează când văd așa. Așa.
Numai câte de ăștia trebuie să faci. Am 2 cutuțe de ăștia roșii. Oh. No, păi le fac. Clar. Puteți... Adică, stai. Deci, da. Acum stați puțin și imediat dau start ca să nu vă mai țin foarte mult. O las. X 50. Așa, acum dau la training sau nu pot? Nu pot, trebuie să mă conectez pe celălalt cont. Mă conectez cu Facebook-ul pe contul meu cel mare. Iată, m-am conectat. Da. Stați puțin să-mi bag de la haine, să-mi bag o haină și cu niște Adidas mai buni. Și imediat dau start. Puteți să dați mai înainte dacă vă enervează. Pe care să o pun partea asta. Și gata. Acum dau start. Nu. Training. Auto. Da, m-a băgat. Doar întâi niște scheme mai ușoare. Adică nu la training, adică să dați damage așa mai mult, vedeți? Să-mi dați așa. Intrăm aici. În primul rând au băgat placă, puteți să dați cu placa, uitați. Da? Nu puteți, stați. Puteți să vă suiți pe asta aici. Uitați, dați skin-ul. Și când vă dați jos, vă dă înapoi aici. Și mai puteți să vă urcați sus de tot. Urcați de aici. Aoleu, am căzut. Hai că am căzut bine. Nu, bă, da. Când dau așa, mi-e largă skin. Nu știu ce se întâmplă cu skin-ul ăsta al meu. Așa. Dați puțin să rotească asta așa. În fine, puteți să vă urcați acolo, dar e mișto. Al doilea lucru. Puteți să vă duceți aici. Pe până să am 25 de bănuți. Pot să-mi iau un zar, un ciocan și multe artificii. Vedeți, dacă dați cu ciocanul se face capul mare. Ia uite. Vedeți? Ia uite. Acum mă duc să iau o motoretă și să vă arăt o șmecherie. Da, motoretă. Cum să intrați la training fără să vă vadă playerii.
Dacă mai sunt, dacă nu le-au luat preorii ăștia de aici. Uite unul acolo, uite și pe ăsta aici. Hai că avem. Unde e cea motoreta? Da. Ne ducem. Nu cădea, nu cădea. Așa. Ne ducem la prima casă. Să nu spui că m-am blocat aici. Ridică-te. S-a blocat. Gata. A rezolvat. Și acum mai dau. Hai, urcă, te rog eu. Vă rog, dați un pic mai înainte că până urcă, m-am întors. Ia. Ia. Pun pauză și când mă duc vă arăt. Da, voi băieți, am revenit. În sfârșit am reușit să urc cu ea după 1 minut. Da, acum vedeți la prima casă și vă urcați aici și faceți într-un fel să vină și uitați, să vină motoreta așa, într-un fel, dar trebuie să dau mai aici, stați așa. Și acum o să dau așa. Vedeți? V-a băgat aici. Și dați aia de la training. Veniți aici, faceți așa și puneți pe placă. N-a mers. Băgați iar ieșiți. Așteptați să fac asta de la placă. S-a făcut, da? Alergați și pac. Gata. Vedeți? Stați așa să-mi de aici bombe. Puteți să dau și cu bombe. De aici a pus cineva un glue. Mi-a părut că am făcut kill. Să vedem când pun glue-uri și atunci dăm cu bombă. Până atunci eu mă duc să-mi iau bombe. Mai stau un pic și vă mai arăt altă schemă. Bineînțeles, dacă mai stați că am făcut video ăsta, cred că lung, am dat adică am mult, nu da bine. Am 14 minute. Ia că dau bomba aici. La cutia aia. Ia cum o să ies. Așa. Am ieșit de tot. Înapoi. Și merg la să-mi iau mașina aceea care
de viteză multă. Nu știu dacă e mai aici. Motoretă. Nu mai. Trebuia să fie mașinuța aia albă. Oricum oricum vorbească acest vlog a fost cam prea mult și ne revedem la vlogul următor peste 3 sau 4 zile în care o să vă arăt cum să vă schimbați regiunea. Este foarte, foarte simplu. Pa!